ziua, dragi prieteni, astăzi, pentru cei care sunt pasionați de fotbal, adică mai mult eu, adică el, așa vom face un videoclip în 2. Cine va câștiga, cine va da de fapt 21 de goluri, este câștigătorul și înseamnă că îi pasă cel mai mult de fotbal. Celălalt de carte, adică de matematică. Și să începem. Sper că Alex la Frăierin a dat pe lângă. Gabriel a dat șut și gol. Eu sper că este 1-0. Și gol. Ia uitați, ia uitați. Așa e, Alex. De când n-am mai jucat? De 2 ani? Măgării. Hai, Gabriele, mâine, că să pierde meciul. Cât este? 2-0, nu? E 1-0. Ce 2-0? E 1. Stai, Alex, fă niște mișcări. Ia uitați, ia uitați, stați, că s-a băgat domnul. Și nu mai vedeți nimic. Adică mingea mă refer. Și gol! Mă scuzați pentru că fac așa, dar am vocea, am gâtul înfundat sau nasul. Ce sumă? Și gol! Îmi bat picior și gol, era și urechi. Din păcate s-a întors la ta. Gabriele, cum stai? Pentru că ăsta are 5-2. 3-2-5-2 până la 25 de goluri să jucăm. Până la câte goluri? 25! Cel care dă 25 de goluri este pasionat de fotbal cel mai mult și pierzătorul de carte. Adică de matematică, informatică ăsta. Nu-i fault? Fault. Cum fault, mă? Te-ai împiedicat de mine. Da. Dacă s-a împiedicat de tine, înseamnă că nu e. Băieți, fete, îmi cer scuze, eu nu sunt pasionat de fotbal, nu prea știu multe, dar tot ce știu că ăsta l-a atins și a fost fault. Și gol, nu cred, nu cred, nu cred. A venit pe colț. Haideți, prieteni, să jucăm. Bă, acum joacă. Bine. Dă autogol. Arbitru! Se pare că a dat, Alex, stai un pic, a dat tocmai acolo sus, unde este aia ruptă, 4-2. și mai merg cum ăsta n-am putut să dea, că ăsta se pare că este pasionat de carte și ăla de fotbal. Da, băieți, îmi cer scuze, astăzi o să jucăm acasă, dar pe 1 aprilie, deja pe calendar, se pare că o să jucăm într-un teren închiriat puțin, dar se pare că o să-l cumpere tata. Deci, ia uitați, uitați. Se pare că Alex încearcă să-l păcălească, din păcate nu l-a păcălit. Și 3, 2, 1 a început meciul iar, fiindcă a ieșit. Trebuia să bate avut, dar nu știu, băteți out, cine a dat? Dacă nu jucăm cu auturi, băieți, aia, jucați. Și gol, nu cred asta, băieți, fete! Hei, Joanule, nu cred. Se pare că l-a păcălit și a dat gol, nu cred asta. Cum se numește, cum numești mișcarea asta?
Domnul Alex, Așa, cum? uite o fentă. Uite o fentă, se pare că Gabriel i-a dat o fentă și gol, și gol, și gol! Nu, e Bă, a fost gol, uite! Nu, e fault. E fault. Fault, se pare, îmi cer scuze băieți, dar Am dat amândoi cu piciorul în minte și tot ăsta. îmi cer scuze. Hai, dă-o și pe În următorul videoclip se pare el este și portar. Și gol. Se pare că Gabriel este pasionat de carte. Au faul ce să bată de aici, fără să mai mișc. Dacă le-ai atins, penalti. 4, 5, 6, 7. Hai aici. 7 metri unde am fost și eu. De acolo, Gabriel, sper că știi că n-ai voie dacă ai atins la început. Deci, nu cred, băieților, fetelor, nu cred. Alex, îmi pare rău, a fost gol și tu puteai să dai pe sus și ai dat și s-a pus golul. La fel, este 1-1. Este cât? E 6, 4. 6-4, el are 6 băieți, el are 6 și el are 4, dar se pare că este, sper că ăsta este pasionat de fotbal. După aia, nu cred, a făcut un triplu salt. Stop, piua, hands. Și bine, v-am găsit băieți, fete, de mâine încolo o să... De mâine încolo, băieți, o să vă vedem mâine pe zi la ora 2. Stați puțin să bată el faultul sau autul ce-o fi. Penalti și... Stați un pic, băieți, se pregătește. Și gol, nu cred asta! La revedere, băieți, o să facem încă unul mâine.